Rugăciune puternică pentru copii și nepoți, ca mâna lui Dumnezeu să-i protejeze astăzi atotputernice, Doamne. Vin la Tine ca mamă cu o inimă care iubește mai presus de toate. Binecuvântează copiii și nepoții mei de la prima oră a dimineții. Când pleacă undeva, acoperă-i cu pacea Ta. Fie ca mâna Ta să-i conducă la școală, la muncă, pe drum și în orice decizie. Binecuvântează locul în care se află, protejează-i de rău, de influențe și de teamă, înconjoară-i cu oameni buni, pune în inima lor înțelepciune, bunătate și iubire. Îți încredințez copiii și nepoții mei, acoperă-i cu binecuvântarea Ta. În mâinile Tale este viața lor, soarta lor, ziua de azi și de mâine. Scrie amin și lasă mâna Domnului să-i protejeze acum.